Salutare și bine v-am regăsit! Avem astăzi la reparat un aspirator de mașină care nu se mai încarcă și o cană de încălzit lapte, cred, care nu mai pornește. Începem cu aspiratorul de mașină să vedem dacă îi dăm de cap. Deci despre el știm că pornește, dar nu se încarcă. Hai să vedem dacă e o problemă cu încărcătorul sau e o problemă cu aspiratorul. Mergem la o priză funcțională. Ia să vedem. Și nimic. Să vedem ce zice multimetru despre încărcător. Problema cu încărcătorul ar fi că e de 23 de volți și nu știu dacă găsesc un comerț să schimb așa ceva. Ia să vedem. Și avem... ok. Deci nu e o problemă cu încărcătorul. Transformator, whatever. 26 de volți. Stai, pe el scria 23. Ok, partea bună e că încărcătorul nu are nimic. Partea rea e că oricum nu funcționează. M-aș fi bucurat mult mai mult dacă era din încărcător, pentru că nu trebuia să desfac un aparat pe care nu l-am desfăcut niciodată și nici nu știu cum se desface. Să mai vedem o dată. Ok, deci plus în partea asta și minus în partea asta. Ori trebuie desfăcut aspiratorul. Ok. Dar mufa asta pare ceva în neregulă cu ea. Să fie oare oxidat? Ia să încercăm cu soluție magică. Vedem dacă se schimbă cu ceva. Nimic, niciun bec pe nicăieri. Asta oare merge băgat și invers? Nu. Merge doar așa. Ok, îl desfac și vedem după. Oare cum te desfaci tu? Nici cea mai vagă idee. Ok. Și a sărit un arculeț. E ceva ce îmi doream. O mizerie. Și aici o plăcuță. Oare ce-o fi plăcuța asta?
Mai era un șurub aici. Evident că nu l-am văzut. Ia să vedem acum. Perfect. Un pic înghesuială, dar am reușit să-l desfac până la urmă. Pe biroul meu e dezastru ce am găsit în el și am găsit, cred că am găsit și problema. E un fir care nu stă la locul lui. Sper să fie atât. Trebuie să desfacem mai mult. Ia să vedem. Și nu cred că aici era capsat firul. Și a sărit cumva din capsă. Cum ar putea să sară un fir de genul ăsta din capsă? Ia să dăm mai aproape un pic. Oare voi putea să-l lipesc? Pentru că nu am încredere că o să stea în capsă. Ia să-l punem mai întâi de formă, dacă reușim. Poate era așa. Cel mai probabil era așa, pentru că e foarte scurt. Și aici pare că are și un canal. Nu e nicio șansă să bag asta aici. A intrat. A intrat. Ok, cred că nu o să țină. Prin urmare, încercăm să-l lipim. Îl lipim și pe fratele lui acolo, lângă el. Puțină poțiune. Dacă reușesc să-l pun și la loc, sunt un maestru. Ce puteți să-mi spuneți, maestre? Dacă nu mi-ar tremura și mâinile, nu se lipește deloc. Probabil o să strig mufa înainte să apuc să lipești ceva aici. Ok, are un vârf ciudat acolo. Dacă ține nu mă interesează, dar nu cred că o să țină. Ia, să vă arăt la microscop. Cam așa arată oribilitatea. Și... da, e ceva absolut oribil. Important e să funcționeze. Și să țină cât mai mult. Hai să încercăm totuși să punem și în partea asta un pic. Mult mai bine. Trebuie doar experiență. Și eu n-am. Dar o să fac. Ok, hai să vedem dacă și funcționează ce am făcut aici. Și dacă se aprinde vreun beculeț sau bubuie. Oh, nu, am stricat mufa de tot.
Cred că ar fi fost bună totuși o mufă diferită și pus în locul ăsta aici. S-au strâmbat pinii de la căldură. De fapt s-a deformat plasticul. Să vedem. Și avem un beculeț care beculește și probabil se și încarcă. Ura! Acum hai să-l punem la loc dacă mai reușim. Ok, ok. Deci avem un fa aici. Cred că așa era. Trebuie o masă mai mare. Pus doar un fir rupt. Doar un fir rupt. Și l-aruncam la gunoi pentru un singur fir rupt. Iar acum mai are cel puțin o încărcare de baterie ca și viața. Dacă reușim să-l mai punem la loc. Puțin probabil. Să reușim, nu să nu reușim. Este un produs pe care nu vi-l recomand. Dacă vreți vreodată să vă cumpărați un aspirator de mașină, sunt prea multe red flags. Și ce e chestia asta? Duce către filtru de aer, doar că nu mai știu pe unde. Și aici mai avea o chestie. Nu. Dacă ai două mâini stângi să lucrezi la chestia asta e crimă. Nu am nicio idee de unde a ieșit. Ups. Ok. Arculețul e de aici. Sunt destul de sigur. Acum ce e asta și de unde a ieșit? Se potrivește perfect aici. Doar că trebuie băgată pe interior. Și are legătură cu arcul ăsta de aici. Ok. Era de aici. Perfect. Perfect. Acum nu mai știu de unde am dat să pun șuruburi. Să curățăm un pic pe aici cu soluții magice. Da, un singur fir rupt și cam asta a fost reparația. Mă așteptam să fie ceva mai greu, să fie transformatorul și să trebuiască să desfacem un transformator încapsulat, dar a fost doar un fir rupt. O să-l curăț mai departe și ne vedem cu el asamblat, îi mai facem o probă, apoi trecem la încălzitorul de lapte. Gata, am reușit să îl montez complet, l-am curățat puțin. Îi facem
o probă și îl lăsăm la încărcat să vedem dacă și ține curent bateria. Ia să vedem dacă am făcut treabă bună sau nu. Și pare să se încarce. Bateria pare să fie complet goală. Ok, îl lăsăm la încărcat și ne apucăm de chestia asta, care bănuiesc e un încălzitor de lapte cu ceva spumant. Nu spumant din ăla cu alcool. Cred că are o chestie care face spumă. Nu pare să facă contact prea bine. Să vedem ce zice priza. Bănuiesc că aici am avea face boom. 35 de volți. ...166 de volți, 230. Ok, și bănuiesc că asta de aici ar fi împământarea. Deci baza e funcțională. Vedem ce se întâmplă dacă așezăm cana pe bază. Nimic. Ar trebui să aibă vreun beculeț, ceva. Nu se întâmplă absolut nimic. Aici să văd ceva urme de coroziune. Da, cred că o să desfacem cana sau o să încercăm să desfacem cana. Nu o să fie atât de ușor precum pare, nu-i așa? Bineînțeles că nu. Ba da. Iese? Și arată ca ceva la care nu mă pricep deloc. Deci asta pare să fie pe exterior. Deci da, asta ar fi împământarea, asta ar fi nul și asta din mijloc ar fi fază. Sau cam așa pare prins aici. Pare totuși că cineva l-a mai desfăcut. Și când cineva și-a mai băgat nasul, e și mai complicat să-ți dai seama dacă e ceva în neregulă. Nu pare un circuit foarte complicat. Hai totuși să-l desfacem să vedem. Avem coroziune multă în zona asta de aici. E foarte corodat. Și bănuiesc că a pornit. Da, e trist. Nu dau seama nici ce e asta. Să vedem cu o soluție magică, dar mai întâi să inspectăm restul de placă.
Deci avem o dată în zona asta aici coroziune. Aici nu văd nicio urmă. Ce chestia asta lucioasă? E ca un lipici. Cred că e imposibil să lucrez pe placa asta. Plină de ceva substanță dubioasă. E lac? De ce ar da cineva cu lac? Ok, și am ajuns înapoi în partea asta. De cel mai probabil componenta asta, care nu-mi dau seama ce e, și nu cred că am nicio șansă să mă prind. Dar ce ești tu? Și unde e scrisul de pe tine? Ok, hai să-l curățăm, poate ne prindem până la urmă. Să o comandăm. B10S. Ok, o să închei video aici pentru că nu are niciun sens să mai continui cu placa asta. O să reluăm probabil în viitor reparația și încercăm să-l aducem la viață. Momentan nu am ce să-i fac, trebuie să mă documentez puțin despre ce e acest B10S sau Y5W. Cu siguranță a fost afectată de lichid, apă, ceva pe aici. Altceva nu mi se pare în neregulă, doar zona asta mi se pare că ar putea fi o problemă. Și cel mai probabil și condensatorul ăsta e curs, condensatorul ăsta de pe partea opusă. Probabil ăsta a degajat multă căldură. Ok, până data viitoare, numai bine!